tuturor! Vom continua modulul nostru cu următoarea lecție care are ca temă tehnici eficiente de luare a notițelor și de învățare activă. De multe ori, studenții cad în capcana de a scrie absolut tot ceea ce spune profesorul cuvânt cu cuvânt. Problema este că la final avem pagini întregi de text, dar lipsite de claritate. Și atunci apare întrebarea: cât de utile sunt acele notițe? Notițele nu înseamnă cantitate, ci organizare și înțelegere. Ele trebuie să fie un instrument de gândire, o punte între ceea ce spune profesorul și modul în care creierul nostru procesează informații. Cu alte cuvinte, notițele bune nu sunt doar o copie, ci o schemă a modului în care înțelegem noi cursul. Să luăm un exemplu simplu. Dacă scrii fiecare frază a profesorului, vei avea impresia că nu ai pierdut nimic. Dar atunci când vei reciti, vei descoperi că informațiile nu se leagă, iar ideile principale sunt îngropate în detalii. În schimb, dacă sintetizezi, restructurezi și organizezi informația, notițele devin o adevărată hartă de orientare a procesului de învățare. Haideți să vedem câteva metode practice pe care le puteți folosi. Prima metodă este metoda Cornwell. Aceasta împarte pagina în 3 secțiuni. În partea stângă notezi conceptele sau ideile principale. În partea dreaptă scrii detaliile, explicațiile sau exemplele. Iar jos faci un rezumat scurt al lecției. Această metodă nu doar că organizează informația, dar îți oferă o structură foarte utilă atunci când revizuiești informația înainte de examen. În câteva minute poți vedea clar ce este esențial și cum se leagă conceptele între ele. A doua metodă este utilizarea hărților conceptuale. Acestea pornesc de la un concept central care devine punctul de plecare și se ramifică în jurul lui, vizualizând legăturile dintre idei. Sunt extrem de utile, mai ales la materiile unde conceptele se interconectează, de exemplu în psihologie, biologie sau istorie. Creierul nostru reține mai bine imaginile și legăturile vizuale decât un simplu paragraf scris. O altă strategie foarte utilă este folosirea schemelor logice sau a listelor structurate, mai ales atunci când avem de urmărit procese sau pași mari. De exemplu, la un experiment științific sau într-un proces administrativ, o schemă logică te poate ajuta să vizualizezi ordinea exactă a pașilor. Dar, atenție! Nu este suficient să iei notițe. Ele trebuie integrate în ceea ce numim învățare activă. Ce înseamnă asta? În loc să recitești pasiv ceea ce ai scris, transformă notițele în instrumente de verificare. De exemplu, poți să reformulezi întrebări pornind de la notițe, să le discuți cu un coleg sau să explici conceptele în propriile cuvinte. Când explici ceva cu voce tare, creierul tău verifică automat cât de bine ai înțeles. O combinație foarte puternică este să transformi notițele în fișe de recapitulare sau în mini-teste pentru autoevaluare. De exemplu, dintr-un curs de economie poți să extragi 10 întrebări cheie și să vezi dacă poți să răspunzi fără să te uiți pe caiet. În felul acesta, fiecare sesiune de revizuire devine mult mai eficientă.
Vă propun un exercițiu practic. Luați un curs recent, poate chiar cel de ieri, și rescrieți notițele folosind metoda Cornwell. Apoi, formulați 5 întrebări din aceste notițe și încercați să răspundeți fără a privi foaia. Veți observa imediat diferența. Învățarea devine mai activă, mai clară și mai durabilă. Notițele nu sunt doar un rezumat al cursului, ci o punte între predare și învățare. Metodele precum Cornwell, hărțile conceptuale și integrarea principiilor de învățare activă pot transforma complet modul în care vă pregătiți pentru examene și proiecte. Țineți minte, nu contează cât de mult scrieți, ci cât de mult înțelegeți și cum folosiți aceste notițe. Vă mulțumesc pentru atenția acordată.